Shaolin shadowboxing and the Wu-Tang sword style. If what you say is true, the Shaolin and the Wu-Tang could be dangerous. Do you think your Wu-Tang sword can defeat me? Mi-au spus că viața e scumpă, în mintea mea zăcea de mult că trebuie să acumulez o sumă. Atunci eram mai mic și-mi vindeam timpul pe nimic. Iar atunci când crești mai mare, ești obligat din start să-ți vinzi timpul pe mâncare. Tragi cu boii mici la deal, sistemul te trage la vale. Fericirea nu câștigi, calea lui zâmplic. După ce sar 10 garduri o să te lovești de un zid. Se numește dezamăgire, care o să-ți dea de știre că deși ești la înălțime, n-ai destul antrenament ca să te poți menține. O să te lovești de sol, te alegi cu experiența pe care ai prins-o din zbor. Prietenia nu există, te vinde cel mai bun tovarăș când va interveni o pistă. Și dacă vei suferi, te va șterge de pe listă. Adevărul doare atunci când te găsește, frate, nu mai ai nicio scăpare. Desigur poți să te miți, minciuna e scurtă în picioare și o să doară adevărul de vreo 10 ori mai tare. Dacă ai datorii cu viața și uiți să le plătești, se va întoarce cu dobândă și-ți va lua tot ce iubești. Cuvântul e arma supremă pentru cine îl înțelege. Din cuvânt pornești războiul, din cuvânt el se oprește. Acțiunea e sclava lui, manipularea demonstrează puterea cuvântului.